Bună ziua, dragi telespectatori, și bine ați revenit aici la Recipioni, la continuarea ediției speciale de data trecută. Domnule Indelegan, care este istoria din spatele acestui set? Bună seara dumneavoastră și ascultătorilor noștri. De ce este deosebit? Prin deosebire de piesele cu care se jucau atunci și poate că o să avem plăcerea, dacă telespectatorii noștri vor dori, o să discutăm un pic despre tipul de piese de șah și cum există. Uitați-vă, am aici un simplu poster care ne arată doar câteva din modelele de cai care existau. Aici acesta foarte mare, foarte frumos, foarte elegant. Este un model de cal olandeze, așa zisele piese olandeze, deși nu se știe exact unde au fost făcute. Mai găsim aici modelele franțuzești din tipul directoar, pre-Regence, modelele de la Regence, diferite modele din Marea Britanie înaintea lui Staunton, iar aici, într-un colț, îl vedem pe calul nostru. De fapt, este un model așa numit Lasker, cam aproximativ anul 1885. Seamănă cu el, este un picuț diferit. Dacă ne uităm la ele, observăm că, spre deosebire de celelalte piese care sunt oarecum mai supre, mai longiline, frumoase, am putea spune, are o cu totul altă stabilitate. Aceste piese sunt extraordinar de stabile, foarte ușor de prins în mână, iar dumneavoastră ca șahist, cred că vă dați seama de la început, este o plăcere să joci cu ele. Mai mult ele sunt lestate, au greutate înăuntru, existau și modele nelestate, deși sunt de abanos, este abanos original care este un lemn greu, fiind lestate, au o stabilitate extraordinar de mare. Nu cade pe tablă, este foarte plăcut de lucrat. John Jack, împreună cu Nathaniel Cook, au făcut acest model inspirându-se din ceva foarte frumos. De fapt, s-au inspirat din marmurele, din bazoreliefuri de la Acropole. Mai multe bucăți de marmură de la Acropole au fost luate de Lordul Elgin prin 1820 și ceva, parcă dacă nu greșesc 1830, și au fost duse la British Museum, unde se găsesc și astăzi. Bineînțeles, este o mare discuție, nu știu dacă rețineți, acum câteva luni s-a avut loc o anulare a întâlnirii dintre prim-ministrii Greciei și Marii Britanii, tocmai datorită faptului că Grecia dorește înapoi aceste bazoreliefuri. Ele se găsesc acolo. Marmurele Elgin, pe care Lordul Elgin a spus că le-a cumpărat oficial și legal, se găsesc acolo. Se pare că Jack, împreună, care era un sculptor extraordinar de important în tot ce privește partea de filde și de lemn, împreună cu Cook au vizitat aceste marmure și le-au luat ca și model pentru cal. La toate jocurile de șah, calul este elementul principal. Asta nu este cumva sculptat la strung, este sculptat manual, bucățică cu bucățică. Aici se vede talentul sculptorului. Ei au luat modelul de cal, discutând văzând marmurile Elgin, iar aici v-am spus dintr-o carte a lui Sir Alan First, care este cel mai bun, să zic, în tot ce privește piesele Jack. Vedeți cum este calul de la carul Selenei, de pe Acropole, și cum Nathaniel Cook și Jack au ales modelul de cal după ele. Sigur, e vorba de ani în care au apărut, dar se vede influența diferitelor bazoreliefuri de acolo. Care este rolul lui Staunton aici? Pentru că vorbim doar de Jack și de Cook. Staunton, de fapt, era jucător de șah, cum am spus, era influencer și a acceptat. Era și într-o relație de rudenie, m-a încurcat cu nevestele, dar era într-o relație de rudenie cu ei și a acceptat să-și pună numele pe el. Se lăuda, la un moment dat, după ce a avut succes, că el a contribuit la designul acestor piese. Probabil că a contribuit cu modul în care le prinzi în mână și cum stau pe tablă, fiind jucător de șah de excepție. De el a acceptat să-și pună numele, iar aici, în cutia originală pe care o vedeți, toate piesele Jack Staunton au această etichetă. Este semnătura lui Staunton, este semnătura sub formă de ștampilă. Primii 2 ani, 3 ani au fost semnate manual de el, după care s-a folosit o ștampilă. Deci el și-a dat numele acestor piese. De ce? Pentru că era vestit. Era vestit cumva
ca și cum face acum, nu știu, slipul pentru not David Popovici. Deci ceva de genul acesta. Toată lumea știa de el. Nu știa de Jack, nu știau de Cook, dar știau de Staunton. Dându-și numele și promovându-l, toate ziarele britanice erau pline cu reclame la aceste șahuri, a prins foarte bine. Cumva a fost o lovitură de marketing. După care, calitatea acestor piese, pentru că să ne uităm și le vedem și pe cele de mai târziu, primele erau și mai bine făcute, calitatea acestor piese a câștigat încet teren, iar piesele de tip Staunton au devenit piesele de bază. Din 1925 sau 27, FIDE au spus că acestea sunt piesele oficiale pentru campionatele lor. Există mai multe variante, dar am pornit totul de la acea ștampilă pe care mi-a spus. Și regele alb o are și uitați-vă, aici scrie Jack London. De fapt, este o ștampilă pe care Jack a pus-o pe fiecare piesă. Un alt avantaj, să zic, al pieselor de tip Jack este, și pentru colecționarea asta este extraordinar de important, este că se știe aproape exact cum sunt și sunt mult mai multe elemente după care le poți caracteriza. Cele care vi le-am arătat aici, de exemplu, piese de tip Selenus din Germania, sunt undeva făcute prin 1850. Nimeni nu știe exact când și cum. Sau aceste piese de tip olandez se găsesc în Olanda, de aceea se crede că sunt făcute în Olanda, dar poate și în Germania. Dar nu se știe exact când. Sfârșitul secolului XVIII, începutul secolului XIX. Aici, la Jack, se știe mai mult. De ce? Pentru că există toate documentele de la acel patent vestit depus de Cook în 1 martie 1849 până la forma pieselor, anumite elemente, cum a spus, acest rege o are, dar atunci când s-au lansat piesele în 1849, regele negru nu era ștanțat. Regele a devenit ștampila pe el în 1885. Deci din 1849 până în 1885 nu avem ștampile pe regele negru, avem pe regele alb. Pe regele alb, în 1849, 50 și un pic din 51, ștampila era un pic diferită. Era J. Jack. De fapt, era John Jack London. Dacă cineva găsește așa o piesă, este de fapt o adevărată lovitură, un fel de Holy Grail, pentru că sunt chiar primele piese de șah. Acele sunt semnate manual de către Staunton și se găsesc foarte, foarte puține. După care urmează forma acestor piese, iar în general sunt diferențe la nivelul reginei, la nivelul nebunilor, la nivelul mitrei, mai puțin la pion, un pic la pion și mai puțin la tur, dar regii, regina, acestea sunt un pic diferite. Evident, elementul de bază este calul, care este diferit în funcție de perioade. Foarte important, cei care analizează aceste piese au încercat să le descrie cu anumite denumiri. Este destul de întâlnit acel numit Codex Camerata. Camerata este un domn care trăiește și acum, este un domn foarte simpatic pe care l-am cunoscut. El a analizat și le-a dat nume pe perioade, pentru că a observat că apar, de exemplu, între anii 1885-1890, cam arătau la fel și le-au zis, piesele acestea sunt Lasker, după campionul mondial Lasker de la acea vreme. Codexul Camerata este foarte ciudat și Sir Alan Ferst, care are 2 cărți despre piesele Jack, în prima l-a folosit, în a doua a renunțat la el. L-am întrebat de ce și aici, sigur, s-ar putea să fie anumite discuții și între domnul Alan Ferst și între domnul Camerata, deși i-am văzut discuta unii cu alții foarte bine și tot, dar s-ar putea să fie mici discuții și între ei, dar tocmai pentru că e foarte greu să le încadrezi exact. Dar acest cod Camerata a prins foarte bine pentru că le-a definit cu un nume. De exemplu, aceste piese pe care le vedem sunt numite Broadband. Broadband a fost un jucător de șah, campion în Marea Britanie, nu de nivelul lui Lasker, nu de nivelul alții de acolo, dar a primit un set de șah exact ca acesta, cadou. Acest lucru s-a știut, am aici undeva, cred că imaginea, primind acest set de șah către Broadband în anul 1937, parcă Camerata i-a spus setul de tip Broadband, care are anumite caracteristici. Fiind aceste lucruri, ele pot fi datate, pot fi văzute și, bineînțeles, pentru colecționari, cu cât șahul este mai vechi, cu cât este mai rar, lucrurile pot fi diferite.
De asemenea, este important dimensiunea pieselor. Ceea ce vedem aici este un set important pentru că este mărimea, cum l-a descris Jack, club size. Club size, adică regele, avea 4,4 inch. Era cea mai mare dimensiune a lor. Mai exista nivelul, să zic, de șah de turneu, de competiție, care era regele la 3,5 inch, cam 9,7 cm, și un model mai mic, mai ieftin, de library, de librărie, cum ar veni, pentru care era, să zic, un picuț mai ieftin. Pe lângă lemn, ei au folosit și fildeș. Primele piese, de fapt, au fost de fildeș și ei erau sculptori în fildeș. Și piesele de fildeș lucrate de el sunt extraordinar de frumos și de meticulos lucrate. Evident, sunt mai rare, iar în ziua de astăzi, datorită restricțiilor în ce privește tranzacțiile cu fildeș, se aplică inclusiv pentru piesele, să zic, vechi și istorice. A mai rămas să jucăm împreună cu invitatul nostru o partidă cu aceste piese dezvoltate de către 3 oameni foarte importanți. Puteți să ne spuneți numele acestora? Da, este vorba de Nathaniel Cook, cel care a depus brevetul și a făcut desenele pentru piesele acestea de șah. Este vorba de John Jack, vestitul sculptor în fildeș și în lemn din Londra anilor 1850, care le-a sculptat manual bucată cu bucată. Și bineînțeles este vorba de jucătorul de șah vestit la acea vreme, Staunton, care a dat numele acestor piese. Acest nume a fost în 1849, în 1 martie, dar inclusiv în ziua de astăzi ele se numesc în continuare Staunton. Dintre ei, 3, el era jucătorul, el era ziaristul, el era influencerul și a rămas cumva, să spun, în istorie. De aceea cred că v-ați gândit foarte frumos. Ce poate fi mai frumos decât să repetăm o partidă, poate nu cea mai importantă a lui Staunton, dar o partidă de a lui Staunton cu niște piese care se numesc Staunton, făcute de Jack. Doamnelor și domnilor, cu piesele albe, maestrul britanic Staunton, și putem pregăti poziția inițială. Vedem aceste piese foarte mari și stabile. Partida începe cu mutarea pion la E4. Negrul răspunde cu pion la E5 și aici maestrul britanic optează pentru gambitul regelui, jucând mutarea pion la F4. Pion la D5, pion E bate la D5, damă E bate la F4. Facem un pic de loc, să punem piesele cu grijă mare aici. Așa. Cal la F3 din partea maestrului Staunton și damă bate la D5. Vedem, el deja sacrifică un pion, dar cu un motiv bun, deoarece albul continuă dezvoltarea cu mutarea cal la C3. Cum am permis să vă întreb, pentru că sunteți specialist în jocul de șah în mijlocul secolului XIX, ieșea repede dama de la locul ei. Partidele la vremea respectivă erau foarte greu de anticipat. Deschiderea nu dura foarte mult, partea teoretică, deci aș spune că nu e atât de surprinzător precum în zilele noastre faptul că dama este deja în mijlocul tablei. Haideți să vedem cum a fost pedepsită această damă cu cal la C3 din partea albului. Albul atacă direct dama. Negru răspunde cu damă la E6 șah, iar albul face o mutare interesantă, rege la F2. Vedem, maestrul Staunton își derochează regele, dar cu o foarte bună idee în spate. Practic putea bloca cu nebunul, putea bloca cu calul. Da, dar are o idee în gând. Are o idee în gând. Maestrul britanic. După nebun la D6, aici urmează mutarea nebun la B5 șah. Și acum putem vedea ideea briliantă din spatele mutării rege la F2. Dacă negrul ar muta pion la C6, albul ar putea să prindă dama cu mutarea tură la E1. Dama ar fi pierdută, fiind legată de regele din E8. Așadar, jucătorul cu piesele negre joacă rege la F8 pentru a scăpa de această amenințare. Dar albul continuă tot cu tură la E1. Nebun la E5, negrul este forțat să sacrifice acest nebun,
deoarece mutarea tură la E8 era o amenințare de mat. Tură ia la E5, damă la B6 șah și pion la D4. Vedem deja jucătorul cu piesele albe obține o piesă în plus. Cal la D7 totuși, din partea negrului, încă continuă să lupte. Cal la D5. Vedem, maestrul britanic avea un simț tactic destul de bine dezvoltat. Acest sacrificiu de nebun i-ar fi permis albului mutarea calei la C7. Negrul răspunde așadar cu damă la D6. Albul capturează calul din D7 cu nebunul din B5. Nebun bate la D7 și nebun bate la F4. Negrul joacă nebun la E6, iar albul răspunde cu damă la D2. Văzând un pic poziția, mi se pare albul mult mai agresiv, are piesele scoase. Negru abia acum își scoate nebunul, practic a jucat doar cu dama. Da. Mai ales... Este strâns în corzi, cumva. Da. Piesele, turnul și calul acela sunt blocate complet. Abia s-a eliberat turnul celălalt. În schimb, albul are o multitudine de piese pe care și le poate folosi. Un rezumat foarte bun al situației în acest moment. Albul joacă damă la D2 și cred că, în concordanță cu ceea ce ați spus înainte, mi se pare că la vremea respectivă jucătorii țineau foarte mult la damă. Deoarece, în mod normal, negrul ar fi jucat aici mutarea nebunie la D5, în care, într-adevăr, după tură la E8 șah, tură bate la E8, dama ar fi fost pierdută în varianta respectivă, dar măcar negru ar fi putut să scape cât de cât din corzile despre care povesteați. Dar jucătorii la vremea respectivă par să țină foarte mult la această piesă și el joacă cal la F6. Albul capturează acest cal, cu cal bate la F6, G bate la F6 și aici vedem un artificiu artistic din partea maestrului britanic. Tură bate la E6. Sacrifică tura, cum ar veni. Exact. Negru este forțat să captureze această tură cu dama, deoarece ea era atacată și de nebunul din F4. Iar acum, tură la E1. Vedem ultima piesă a albului intră în atac. Dama la F5. Și negru are amândouă turnele fixe. Cu regele între ele e o sentință, am putea spune. Albul face din nou mutare artistică, pion la G4. Atacând acea damă de pe F5, dacă acel pion ar fi capturat, ar urma nebun la H6 șah, rege la G8 și apoi tură la G1, dar nici dama la G6, după cum a fost jucat în partidă, nu este mult mai bine. Deoarece albul a continuat cu nebun la H6 șah, la H6. Da. Rege la G8 din partea negrului și aici albul joacă mutarea simplă cal la H4. Iar după cal la H4, dama neagră se află într-un impas. Ea nu are niciun câmp sigur unde să fugă. Singura scăpare aparentă este captura acestui pion cu dama bate la G4, dar aici Howard Staunton face ultima mutare a partidei, mutând acea tură de pe E1 și dând lovitura de grație damei din G4 cu tură la G1. Dama este Pe o linie. pe o linie cu regele și vedem poetic, într-un fel, după cum a fost și în toată partida, acea damă care nu și-a găsit nicicum locul și la care a ținut negrul atât de mult, până la urmă ajunge să cadă pradă pieselor albe. Acea damă care a fost de fapt o amazoană i-a adus tot războiul. I-a adus greu de la început, a ieșit foarte repede și s-a luptat cât a putut de mult. Pe când maestrul Staunton a învăluit-o cumva, a scos mult mai multe piese la atac și bineînțeles că până la urmă a reușit să câștige.
O partidă, aș spune, demnă de acele vremuri în care maestru Stoughton și-a arătat totuși clasa superioară față de cei adversarii săi de la vremea respectivă și faptul că am reușit să demonstrăm această partidă tocmai cu aceste piese parcă îi dă un aer mai distins și special. Și ultima întrebare pe care aș dori să vă adresez acum la finalul emisiunii: cum vă simțiți atunci când sunteți acasă, poate singuri, și vedeți aceste piese undeva pe o masă? Ce sentimente vă aduc? Sentimentele sunt amestecate. Sunt amestecate pentru că ele ca atare reprezintă ceea ce am discutat la începutul emisiunii, reprezintă ceva prin ele însele. E vorba de acest lucru deosebit, a calității acestor piese. Și iar al doilea lucru este ceea ce am discutat și în emisiunea trecută. Aceste piese au o poveste și nu poți să nu te gândești la povestea lor. De fiecare dată când le văd, mă gândesc că, practic, un domn pe care nu-l cunosc, domnul Virgil Șotropa, le-a atins, s-a bucurat de ele, a jucat împreună cu copiii lui, avem diferite partide pe care le-a făcut copiii lui și că, practic, aceste piese i-au succedat vieții domniei sale, mergând mai departe. Toată viața domnului Șotropa a fost legată până la urmă de șah. Deși a prins 2 războaie, o perioadă foarte dificilă pentru întreaga lume, șahul a fost cumva ca o linie care i-a călăuzit această viață. Și nu poți să nu te gândești, privind în urmă, cum aceste piese practic au fost martore a unei pasiuni. Da. Cu siguranță un gând plăcut faptul că aceste piese și-au găsit un nou aparținător, demn să continue această tradiție a domnului Șotropa și să-i ducă mai departe întregul efort acesta monumental. Dacă îmi permiteți și mie, în încheiere, aș dori să vă mulțumesc pentru invitație și aș dori să invit telespectatorii să-și exprime dorința, dacă doresc să afle mai multe despre aceste tipuri de piese sau despre istoria lor, despre ce a făcut Jack sau despre alte tipuri de piese. Mi-ar face o plăcere deosebită să fiu alături de dumneavoastră și vreau să vă pun și eu o întrebare. Cum le simțiți ca jucător de șah aceste piese comparativ ca piesele standard dintr-un turneu? Am simțit așa prima dată când am venit aici și le-am văzut, o dorință, cumva, atunci o sete, aș putea spune, de a juca. Poate sună ciudat pentru anumită lume care nu joacă șah profesional, dar câteodată ai această dorință de a juca șah cu niște piese. Și asta am simțit prima dată când le-am văzut. Aș putea să stau probabil să joc o noapte întreagă de aici încolo cu ele. Doamnelor și domnilor, Stoughton, Cook și cu Jack. O poveste cu siguranță deosebită și din nou care ne face să ne gândim la lucrurile din spate a unui joc de șah. Vă urăm o săptămână plăcută și sper să ne revedem aici data viitoare la Regi și Pioni. Mulțumesc, la revedere! La revedere!